suntem la un nou episod. Suntem la un nou episod. Salută și tu, David. Bună! El e David, care a fost în episodul trecut. I-am dat ready. Somebody call for Surge! Pe unde mergem? Ce? Somebody call for Surge! M-a spus. Ce? Păi am zis că nu mai pot să mai mergem. Mai bine îmi dădeam ultimata direct. Stai în tufi. Somebody call for Surge! Ce? Da. Gata, am luat-o la tufi. Mamă, vin toți după noi. Da, ești de acolo, ești. Așa. Hai că suntem mulți. Suntem mulți. Să încerc să rezist. Încerc cât pot. Am murit. Locul de. Decât să pierdem trofee, e bun și locul de. Da, nu e bun. Da. Ce s-a întâmplat cu el? Mi-a picat ăsta din Big Box-ul. Din Big Box. Mi-a picat. Să iau pe Shelly. Bine. Somebody call for Surge! Da, ca să fii mai bun. Da? Când mi-ai zis tu el, Supercell. Da, sau o lecel, da. L-ai bătut, dar ne-a omorât. Stai că fac crimă. Ne-a bătut, dar ne-a omorât. Ne-a bătut de ne-a omorât. Face...
Da, uite, o să ies și să-ți arăt canalul, da? Tu, bagă-te pe YouTube ca să facem în același timp, da? Bagă-te pe YouTube. Nu, intră pe YouTube, intră pe YouTube. Aici la telefonul mama? Da, intră pe YouTube. Stai un pic că mă uitam la altceva. YouTube. Gata. Și am intrat pe YouTube, gata. Ce scriu? Du-te la lupa aia. Și scriu? Te-ai dus la lupa aia? Da. Scrie Luca Alexandru. Scrie tu, Luca Alexandru. Stai că scrie mama mea mai repede. Bine. Gata, am scris. Ai scris? Ce poți dai? Minecraft? Nu, am cu un fotbalist pe nume Devies. Nu vă mimica. Văd alții. Uite aici. Mai caută până îl găsești. Dai un pic. Mai arată odată. Mai arată odată. Uite așa trebuie să arate. Gata. Am intrat. Da, m-ai văzut? Da. Ai văzut că sub Uite mine... acum unde e? Ai văzut că sub mine scrie abonați? Sub el. Da. Ia, vreau să-i dau ceva. Mă abonez la... Ai văzut că scrie abonați acolo? Să mă abonez la tine, da, Luca? Da. Să vezi ultimul episod al meu cu peștii Among Us. Da. Păi și l-am filmat pe ăla cu Brawl Stars. Păi îl filmăm acum. Acum o să se audă în același timp. Și după ce îl terminăm îl pun pe YouTube. Ca să vezi ce am filmat acum. Și după aia mă uit și eu, da? Da, te uiți și tu ca să-l Ne vezi. uităm. Da, să vezi ce am filmat eu. Și ne stăm tot așa pe cameră să vedem ce am făcut noi. Da. Să vezi și la ultimul episod care l-am făcut cu Vlad. Zice să te conectezi cu contul Google și hai. Zice să mă conectez cu contul Google și nu merge. Nu știu de ce. Nu merge să apeși pe butonul de abonare? Ba da, dar după aia cere o adresă de mail pe Google și nu merge. A, da. Așa era și la mama mea. Hai, lasă. Lasă. Îți dau acolo like-uri. Da. Dacă nu merge așa, nu cred că merge nici să pui dai la. Ia să-ți arăt asta. Ia uite. Ia te uit și acolo. Peștii din Among Us. Peștii din Among Us. Uită-te acolo. La peștii din Among Us. Peștii din Among Us. Am pus-o eu pe aia. Ia mai uită-te la alea, că sunt tare rău. Să mai te uiți după aia, da? După ce terminăm. Da, hai. Intră înapoi pe Brawl Stars. Intru înapoi. Vezi că acum în acest moment noi filmăm pe YouTube. Deci se aude ce facem noi acum. Dați like și subscribe. După ce terminăm episodul ăsta și îl bag pe YouTube, fac o muzică. Dați like. Dați like. Eu sunt tare pe like-uri. Dați like. Că eu sunt tare pe like și trebuie să dai like. Da, hai să mai merg. Nu, hai să mergem aici, că după acolo sunt mulți prieteni.
iau un chest de aici. Vino, ajută-mă, ajută-mă. Vino, ajută-mă că vin ăștia. Vin ăștia. Uite, uite-l mă. Uite-l mă pe șebul ăla. Asta-l. Oh! Mamă, Enzu vieți. Am spart. Mi-a dat cu o travă. Somebody call for surgeon. Nu mai da de alea că o să te vadă. Ah, ok. O să îți se prindă unde ești. Am frică că mor pe aici. Și mine. Mai bine ieșim. Vezi că mai e unul pe nume Buz aici. Vino la mine, vino la mine. Vino la mine, vino la mine ca să intre ăsta în noi. Mamă, îl cheamă pe altul. Încă un Buz. Unde-i mă? Stau cu ultimatul. L-am spart. Bine! Bine rău! I-am dat ultimata, dar nu. L-am omorât! Bine rău, bine! Bravo, David, ești cel mai tare! Bravo! I-am făcut! Și eu la fel. Eu am câștigat tot la fel. La câte trofee? La 374. Eu sunt la 100 aici. La megaboxul ăla. După aia vrei să... dacă o să ajung și la 1000, vrei să facem o hartă împreună? Când ajungi tu? Da. Let's do this! Dar nu cred că o să mă duc la 2000. Ce? Cred că o să mă duc la 2000 până ajung. La 3000. Ceva. Nu chiar așa. Let's go! Nu chiar de Call ea. for surgeon. Și mergem și mâine în parc, da? Da, dacă vin în parc, dacă e. Da, și eu vin cu bunica mea. Uite-l mă cu șebul ăla în domnule. Ce? Nu. Nu știu. Somebody call for surgeon. Da, știu, normal. Da, eu știu. Îl știu pe mine. Am plecat de acolo. E grăsim, grasă. Cum? Are emoții, cred că e pe YouTube. Cred că are emoții că e pe YouTube. Ah. Let's go get him! Hai să începem. Dă-i ready. El primo. En primo! Luptătorul de wrestling. Ah. Somebody call for surgeon. Primo punch. Ce este? The show must go on. Gata. Vino la asta, vino. Somebody call for surgeon.
cu noroc. Am câștigat cu noroc, cu noroc, cu noroc. Op, op, op. Ce? Vámonos! Da, filmează. Vezi că tu te auzi ce... Vezi că eu o să te vezi că ăștia care se uită acum la noi, după ce îl pun pe YouTube, o să te aude orice ar face. Deci pe tine? Da, și pe mine. Bună ziua, mă auziți? Cine se uită la mine o să mă auziți. Asta nu convinge. Te aud, asta. El primo is here. Somebody call for Surge! E bine. Atunci hai să mergem să luăm repede ce să. Somebody call for Surge! The show must go on. Da, când pierdem dați dislike și când câștigăm dați like, da? For pain and for glory! Vine Frank. Frank. Mai bine zic. Somebody call Frank. Cum e muzica? Tan, tan, tan. Fac Frank. Cum? Ăla cu ciocanul, nu? Am viteză, am și murit, e și mai bine. Stai un pic, să deschid. Stai un pic să deschid și eu ceva. Stai un pic să deschid. Stai să deschid un Brawl Block și un Big Box. Să vedem dacă pică ceva. Hai, să fie cu noroc, da? Să fie cu noroc. Hai. Uite, pun mâna la ochi. Pun mâna la ochi. Nu, a picat de la upgrade. Nu, o să pice. Mi-a picat Brawl. Ăla, Barley. Barley? Da, Barley. Bravo, e rar. E... Să nu-l spui, să nu-l spui. Nu, că e bun ca aruncă, dale. Asta e bun. Da, dar la viață e foarte slab. Da, știu. Hai să mă uit acum ce viață are. Bottoms up. Nu mai găsesc, gata. Are 2 viațe. La super search, așa. Al meu are 3. Tu l-ai pe super search. Da, mă, uite și l-am și pe bază. Îl am și eu pe super Barley. Stai un pic, am dat pe ăla, stai acum. Uite, l-am pe ăsta. Îl ai pe bază. Și uite, mai l-am și pe... Stai să schimb totul. Surge Protector! Da, un pic. Că trebuie să-i dau un ăsta ca să arate că e nou. Am 3? Nu, nimic. Cine e? Era mama mea, că a venit de la piață. Time to blossom.
Nu s-a auzit. Hai, dă-i drept. I'm ready to serve. Mai am 9 la baterie, 9. Și bagă-ți la încărcat. Another round. Bine, dar o să rămâi fără Somebody baterie. call for surgeon. Păi nu mai ai încărcător. Somebody call for surgeon. Oops, my bad. Și face și video. Da? What was that? Dă-i. Nu, lasă-le. Lasă-le că-i batem. Îi batem dacă facem forță împreună. Îi batem. Somebody call for surgeon. Dă-i, ultima lovitură. Mai dai una. Una mai trebuie. Da. Another round. Ready for another? Nu, stai un pic, schimbă caracter. A, da. That's gotta hurt. Brawn and beauty. Time for trouble. Meleu pe primul. Păi ăsta de la... Bine. El primo. Showtime. El. Showtime. Da, l-am găsit. Protector. Sei não é tinto. Așa cum zice în primul. Important să zicem. Bine. Somebody call for surgeon. Grif, să-i dorești atât de tare pe Grif? Îl aveam pe contuci vechi. Da. Glumesc, nu îl aveam. Că dacă îl aveam era bine. Somebody call for surgeon. Păi eu vreau să mă duc ca să iau aia. Dar era ăsta. Somebody call for surgeon. Nu, că mă spanez eu acum, mă spanez eu. Ia veniți, mă. Ia veniți, mă, puturoși. Puturoșilor. Adică nu stai acolo, stai acolo. Că mă duc. Ah. Auzi. Da, dar e greu, rău. Foarte greu. Și pe mine la fel. Sunt prea... Nu, am făcut 25 de minute de filmare.
Poate descarc. El primo! Ia-ți alt încărcător dacă are bufa la fel. Ce? Ia-ți alt încărcător. El primo! Se termină pachetul. Somebody call for surge! Da, Te-ai dus în mine? da, da. Turbo time! Mamă, eu sunt ăștia pe aici. Primo punch! Da. Nu m-a făcut. Somebody call for surge! Somebody call for surge! Mamă, l-am văzut pe unul. Mamă, era aproape să-l bat pe Max. Tu glumești, Cinia ta. Somebody call for surge! Da? Mamă, ăsta mă sparge. Hai că vine. Încet. Da. Hai că vine. Am rupt el. Du-te repede să ții viața așa. De acolo. Să ții viața. De acolo. La viață. Hai că ne-am spanat amândoi. Am bătut un apă. Atișe. Căutarea lui Shelly. Păi nu-mi dădea doar un kill de la că mă omora. Nu știu mă ce să faci. Puneți ăla cu alt încărcător. Nu merge? Ah. Telefonul îl las așa, mă joc aici, da? Fără cameră, da? Da. Și îmi trimiți tu pe WhatsApp, gata. Îți trimit eu filmulețul ăsta, da? Da. Nu lasă că o să apară pe YouTube și mă uit. Și te uiți pe YouTube, da? Da. Bine. Avem niște 4 meciuri. 1% pentru la ultimul meci. O să fie 1% la ultimul meci. Acum am 3. O să facem doar 3 meci. Come on, let me show you how it's done. Vino la mine, vino la mine, vino la mine. Intră aici. Hai, stai. Lângă mine. Mama, vine B. Gata, am omorât. Da, da. S-a terminat aproape filmulețul? Nu, păi ăsta durează, poți să-l lași până la infinit deschis. Deci tu mi te descarcă mie bateria. Da. Mi se descarcă bateria la un bat. Mamă, dar ne dă asta de se transmite. Mă, uite unde se bagă. Da, s-a dus ca să moară. Stai, așteaptă să mă spanez.
Da.